oamenii să dă nota 10, te întâlnești cu ei foarte repede, ca o adevărată familie. My secret combination, it's a mystery for you. Use your imagination, I'm not easy but I'm true. My secret combination, boy, you have to try it hard to win a test. My name is David Sims, I'm from New Zealand and we came to Greece from London. My name is Lena Lefa and I'm from Finland. We were living in London for 1 year. We wanted a change of scene, something a little bit more sunny and a little bit more relaxed. We went through our agency in London and they placed us here in Greece with less hours and to be in the sun and a resort on the beach. It's been very, very good. I've been to Spain, I don't like Italy, so I chose Greece. I made a couple relatively good friends at least with the Romanian girls. They're very nice people. În timpul tău liber te poți bucura, ca orice turist, de frumusețile Greciei. Poți practica orice sport maritim, plimbări cu șalupa, parasailing, waterski, plimbări cu banana împreună cu prietenii tăi sau pur și simplu te poți bucura de apele cristaline și plajele nisipoase. La căderea nopții, majoritatea stațiunilor turistice se transformă în locul de distracție a turiștilor veniți de pretutindeni. Jeep safari, plimbări cu motoscooter, sporturi de echipă. Te poți bucura de apusuri și răsărituri minunate, petreceri surpriză din partea colegilor tăi, vizite. Croaziere pe mare, scuba diving, scufundări, vei descoperi o lume impresionantă. Vei avea ocazia să admiri cu ochii tăi împărăția de pe fundul mării, cu locuitorii lui numeroși și vegetația deosebită.